Bine v-am găsit! Eu sunt Cătălina și astăzi o să facem împreună un cheesecake cu caramel sărat. Pentru început o să facem blatul. O să avem nevoie de 200 de grame de biscuiți clasici, 2 napolitane de 30 de grame fiecare, 100 de grame de unt și o lingură de frișcă lichidă. O să începem prin a amărânți biscuiți. Mărunțim și napolitanele și între timp punem la topit cele 100 de grame de unt. Amestecăm biscuiții mărunțiți cu napolitanele și pe urmă vom adăuga frișca și untul topit. Pentru această compoziție vom folosi o tavă cu diametru de 24 de cm cu lateralul detașabil. În ea vom pune hârtie de copt. Hârtia pe care o veți decupa o vom pune în interior pe margine. Ungem tava cu puțin unt topit, atât baza cât și lateralele, pentru a se prinde mai ușor hârtia de copt. Golim în tavă compoziția pentru blat și o să apăsăm foarte bine să o nivelăm. Apăsăm bine pentru a obține un blat cât mai compact. Băgăm blatul la cuptor pentru 10 minute. La 180 de grade. Cât stă blatul de biscuiți la cuptor, pregătim crema. Pentru cremă avem nevoie de 3 ouă, un pliculeț de zahăr vanilat, esență de vanilie, 50 de grame de zahăr pudră, 700 de grame de cremă de brânză și 200 de ml de frișcă lichidă. Vom pune mai întâi ouăle. Pliculețul de zahăr vanilat, puțină esență de vanilie și cele 50 de grame de zahăr pudră. Și amestecăm. Acum vom adăuga crema de brânză.
Amestecați ouăle cu crema de brânză până obțineți o pastă omogenă care arată așa. Acum puteți adăuga și frișca. Crema de brânză este gata, nu mai rămâne decât să o turnăm peste blatul de biscuiți și apoi să o băgăm la cuptor la 180 de grade pentru o oră. Împreună cu cheesecake-ul vom băga la cuptor și o tavă cu apă pentru menținerea umidității și pentru evitarea eventualelor crăpături de suprafață ale acestuia. Cheesecake-ul este gata, l-am lăsat o oră la cuptor, iar în momentul în care am oprit focul, am lăsat cuptorul întredeschis cu ventilatorul pornit și cu mănușa, așa cum o vedeți în imagine pusă, pentru încă o oră. Acest lucru, împreună cu tava cu apă, sunt cele două secrete care vă ajută să aveți un cheesecake perfect neted și fără crăpături. A treia parte a cheesecake-ului este caramelul cu migdale sărate. Pentru acesta avem nevoie de 125 de grame de zahăr, 60 de grame de unt, 100 de ml de frișcă și 50 de grame de migdale sărate, prăjite și sărate. Vom începe prin a mărunți migdalele, dar nu foarte fin. După ce am terminat de mărunțit migdalele, ne ocupăm de caramelizarea zahărului. Vom pune zahărul într-o cratiță sau într-o tigaie. Zahărul aproape s-a topit, îl mai lăsăm un minut, două și punem untul. În momentul în care se topește untul, oprim focul. Acum putem adăuga și frișca. Caramelul este gata. Pe măsură ce se răcește, el își schimbă culoarea, se va mai colora și se va îngroșa. Între timp cât se răcește, putem transfera cheesecake-ul pe farfurie. Peste crema de caramel adăugăm migdalele sărate. Turnăm sosul de caramel peste cheesecake.
Cheesecake-ul este gata spre a fi pus în frigider pentru 6 ore sau peste noapte. Am lăsat cheesecake-ul peste noapte. Așa arată. Trebuie să vă spun că nu am pus niciun fel de făină, niciun fel de amidon de porumb, așa cum ați văzut. După cum vedeți, straturile s-au păstrat foarte bine și îl vom gusta imediat să vedem dacă a ieșit așa cum ne-am așteptat. Să vedem cum este. Sunt foarte curioasă. Oh, ce frumos se rupe! Uitați ce frumos s-a tăiat! Este magnific de bun! Crema de brânză este foarte fină, iar caramelul sărat este extraordinar de bun. Iar migdalele sărate, prăjite, aduc un plus de savoare. E foarte bun, trebuie să-l încercați. Vă las aici o listă cu peste 80 de rețete de dulciuri pe care vă invit să le încercați. Iar dacă vă plac, nu uitați să vă abonați. Până data viitoare, rămâneți sănătoși! Numai bine!